Bună ziua, dragi prieteni! În cadrul tutorialului de astăzi o să vă prezint modul în care utilizez CGDI Mercedes-Benz pentru programarea unei chei. Consider că este o metodă mai eficientă de prezentare a acestui programator decât o prezentare sterilă în care să enumăr componentele și posibilitățile acestuia. Așadar, în cazul concret de astăzi este vorba de un V210, la care cheia a fost pierdută, mașina a fost deschisă și s-a demontat imobilizatorul de pe mașină. Și în continuare să trecem la treabă. Softul programatorului arată în acest fel. El este deja conectat. Vom alege mașina care ne interesează. Iată, la 210 avem posibilitatea de a citi pe mașină, posibilitatea de a utiliza adaptorul sau al cheii lost. Fiind pe banc, voi utiliza acest adaptor. Acesta. Dacă de obicei documentația de la producătorii chinezi este cu erori sau incompletă, de această dată chiar au acordat atenție deosebită acesteia. Atât culorile, cât și notațiile, cât și schemele sunt ok. Bun, deci aceasta este conexiunea pe care am făcut-o și vom selecta citirea pe infraroș. Pentru aceasta vom alimenta adaptorul. Switch-ul este în poziția platform și vom pune simulatorul de chei. Iată, el a fost citit imediat. Când vom salva datele, vedem faptul că dacă nu avem passwordul, cheile nu vor fi funcționale. Așadar, anulăm operațiunea și trecem pentru determinarea passwordului. Ok, am pus alimentarea la adaptor și urmăm pașii care sunt prezentați. Da, în fost mod, pentru că deja este demontat de pe mașină. Această etapă durează destul de mult și uneori este necesar să repetăm atunci când eșuează în colectarea datelor. Oricum, metoda este mai sigură decât programatoarele anterioare, unde trebuia să ne conectăm direct pe procesoare și exista riscul de deteriorare accidentală. Ok, se apropie de sfârșit colectarea datelor. Și vom salva
Această filă, așa cum vedeți, ne dă o denumire pentru a obține passwordul. Este necesar să avem conexiune, să fim online. Am obținut parola, pe aceasta o vom salva pentru a nu o vom salva într-un Pad. Ok, deci remarcăm că deja este trecut passwordul și acum vom da citirea datelor. Ok, de această dată el a fost citit pe în conexiune OBD, nu pe infraroșu. Și salvăm acest fișier. Ok. Vom trece la generarea cheilor. Vom deschide fișierul probului. E, aici avem toate cele 8 chei. Deselectăm Select All. Selectăm poziția pe care dorim să alocăm cheia respectivă. În cazul meu, pe poziția 1, toate cheile fiind pierdute. Iar cele două ferestre se referă la versiunile de generare a filei. V041 este pentru chei originale, iar V051 este pentru chei chinezești. Voi, având la dispoziție o cheie chinezească, o voi selecta pe aceasta. Ok. Iar ultima etapă se referă la scrierea cheii. Pentru aceasta vom scoate adaptorul de AC.
și va rămâne doar cheia în locașul ei. De asemenea, programatorul în acest moment trebuie alimentat extern. Ok, cheia a fost citită cu succes. Prima operațiune, vom reseta cheia. Ok, și vom deschide fila. Iată, aici se referă la versiune de chei care vi le-am prezentat anterior. Deci B e chei, please choose, vă rugăm să alegeți versiunea 51. Cheia a fost generată cu, a fost scrisă cu succes. Ei bine, etapa finală s-ar referi la verificarea funcționalității cheii, dar acest tip de imobilizator nu are această funcție. Suportă această funcție. Ok, aceasta a fost pe scurt prezentarea. Sper că v-am stârnit interesul pentru acest programator. Avem posibilitatea, un lucru esențial pentru utilizarea acestuia. Putem calcula un singur password pe zi. După cum vedeți, aici nu mai am tokenuri. De asemenea, remarcați că un an de zile este free, după un an de zile vom plăti $271 anual pentru acest serviciu. În cazul în care dorim genera mai multe passworduri, putem achiziționa contracost, este $7.7 online, nu pare o sumă foarte mare. Ok. Acesta a fost tutorialul, vă mulțumesc pentru atenție, cu bine, pe săptămâna viitoare.